Bună ziua! Târgul Apicol Oltenia Râmnicu Vâlcea, 90 aprilie 2016. Am făcut 9 bilețele, avem 11 expozanți, din care 2 au câte 2 standuri, așa că am luat 9 bilețele pe care am scris numele fiecărui expozant cu miere. O să tragem din cele 9, 5 bilețele, astfel încât cei 5 li se va face analiza la miere. Cele 9 bilețele le punem într-o găleată, astfel încât să se tragă 5 din ele. Cură frumos! Facem așa și dumneavoastră să trageți 5 bilețele la întâmplare. Nu. 2. Da? Acum o să și spunem cine sunt, da, nu? Da, sigur. Deci avem așa Bălan, Simule, Petre, Săftoiu, Tilioi și Albina Lucrătoare. Bun, să mergem acum să preluăm mierea. Da. Da. Da? Dați-mi și nouă pungulița. Ce miere luăm? Să luăm de, vezi, de coriandru. Da, de o jumătate de kilogram. Nu are rost să luăm un kil. Da, da. Aveți coriandru la jumătate? La 400 de grame. 400 de grame. Dați-mi și nouă coriandru. O să luăm pentru analiză. Ah, da. Da? Dar o luăm de aici, după rafă. Nu să nu vă dau pe bani. Am o pleacă de aici. Dacă o analizăm și o să primiți, să vedeți dacă e ok. Bine, se organizează la toate târgurile. Știu. Treaba asta. Ați picat la... Am făcut un... Tragere la sorți. Ați picat la tragere la sorți, asta este. Aici. De ce vreți să luăm? Nu, de coriandru am luat. Haideți să luăm altceva ce nu am mai Mana, luat. păstrele. Uite, anghinare. Anghinar. Asta e foarte interesantă, că măcar cei de la laborator verifică dacă polenul e ce știu ei. Pune bilețelul ca să știm care e. De mana ați luat? Nu, de mană n-am luat. Vă dau de mana mai bine? Nu, de asta ți-o dau anghinare. Ce fel de miere luăm? Ce domnule, că eu vă dau pe care vreți, oricare. Haideți să vedem, mană de stejar. Haideți să vă dau o mană de stejar. Ia uite o mană de stejar. Puneți-l. Dați-mi și mie O pungă. Da. Ce se întâmplă? Deci mierea mea poate să meargă și în Germania. Poate să meargă. Deci direct la nemți. N-ați vedeți, că nu e... Marele câștigător. Ce ne dați? Totdeauna de Sunt suspicioasă, da. Nu. Dar n-ai cum să fii suspicioasă, că ți arătăm și mare. Nu, în niciun caz nu o să fii suspicioasă. Ce fel de miere vreți? Să luăm o polifloră. Dar se face ca la câmpira tot așa, nu? Da. Procedeul. Da. Da, o polifloră. Pune-le și o punguliță să fie fiecare să... Sunt 5, au fost 9 expozanți, adică au fost 11 mai exact, între care din ăștia 11, 2 sunt dublați. Dublați. Adică, Eu și cu Samuil. Și așa că de la ei n-am luat decât am pus un sigur ăsta. Da. Dar bine că ăla oricum a picat și Samuil n-a picat de data asta. Cum?